Acesta e genul de mașină pe care nu doar că nu o auzi când vine, că e electrică, eu cred că sunt șanse mari nici să nu o observi din prima, deși are 5 metri lungime și vreo 2 tone, din cea mai avansată tehnologie pe care a pus-o vreodată Volvo pe 4 roți. Și totuși, treci pe lângă ea prin trafic și pare ca aproape oricare alt Volvo. Dar eu nu cred că este o greșeală, eu cred că este o decizie, eu cred că cei de la Volvo au făcut asta cu intenție. Volvo a refuzat exact lucru pe care toți concurenții lor îl fac. Strigă după oameni. Eu am avut mașina asta în ultimele 2 săptămâni la test și o să vă spun exact ce am înțeles în tot acest timp. Și de ce cred eu că e probabil cea mai matură mașină electrică pe care a făcut-o acest brand vreodată. Și o să mai adaug ceva. Volvo ES90, nava lor amiral electrică, este de fapt un sleeper luxury car. Da, arată ca un Volvo, dar este o dita mai limuzină. Hai să începem! Și că ăsta este un sedan, sau cum o descriu chiar cei de la Volvo, ceva între sedan, fastback aici pe spate și o linie care încă își caută numele potrivit, pentru că nu seamănă cu nimic din clasă. De ce? Că e lung, are 5 metri lungime, dar are și 3 metri ampatament. E mare cât un BMW i5, dar e mai lungă decât un Mercedes EQE. La gabaritul ăsta ai aștepta să te asalteze vizual, să-ți forțeze atenția, dar nu o face. Despre asta vorbeam mai devreme. Are niște linii clasice, dar care rămân actuale. Uite, hai să venim aici în față. Deja recunoști, nu? Ciocanul lui Thor, prelungit așa un pic în jos, superb. Și dacă sunt aprinse și dacă sunt stinse, luminile astea arată cel puțin la fel de spectaculos. Luminile de pe spate, încă o dată, le recunoști. Are stopurile astea în formă de C, înclinate către interior. Dar, așa cum o vezi, deși pare cam din aceeași poveste, este un pic mai înaltă. Hai încoa. Mașina asta are o gardă la sol mai înaltă decât te-ai aștepta de la un sedan, ceea ce o face să stea bine pe drumurile noastre, fără să joace teatru de așa zis SUV. Cei de la Top Gear au zis un fel de saloon over, adică o trecere dintre sedan și SUV, un fel de crossover. Eu cred că este mai degrabă un sedan care s-a săturat să mai demonstreze ceva și ne reamintește că nu avem nevoie de dube din astea sau de mașini utilitare mascate în limuzine de dus copiii la școală. În 2026, când fiecare marcă premium se luptă să țipe mai tare, îi avem pe germani cu grila aia imensă în formă de șnițel vienez, alta cu steluțe luminate, încă una cu fețe de robot. Vezi că îți dai seama despre cine vorbesc? Volvo a făcut exact opusul. Și eu cred că vor lansa un trend. Eu cred că asta va fi următoarea tendință, pentru că audiența premium nu vrea să fie văzută, vrea să fie respectată. E o diferență mare. Și o diferență pe care brandurile o învață încă greu. Pentru contextul nostru românesc, ES90 nu e mașina pentru parcarea din centru. Nu e pentru o filmare crazy pe calea victoriei. E mașina pentru cei care au cam depășit faza asta. Dar înainte să o conducem, hai să clarificăm însă care-i treaba cu ES90 în gamă. Pentru că Volvo a făcut ceva destul de deștept. Are 3 versiuni pe mașina asta cu diferențe destul de importante și fiecare cu identitatea ei. Apropo, de acum toate 3 sunt disponibile în România, nu erau până recent. Versiunea de bază este single motor, are tracțiune spate, 333 de cai, baterii de 88 de kWh util. Autonomie teoretică 650, în testele noastre un pic mai puțin, dar nu cu mult. Mașina asta, așa cum o vezi, face suta foarte repede. Se simte chiar mai repede, deși sunt pe hârtie doar 6,6 secunde. Asta e mașina pe care am condus-o eu, asta e mașina pe baza căreia o să vă dau impresiile mele cele mai concrete. Mai este însă un twin motor, 2 motoare, tracțiune integrală, 450 de cai. Aia are bateria mai mare de 102 kWh, dar e mai mare și e mai grea. Dar cei care avea autonomie spre 700 nu e chiar real, însă face suta în 5,4 secunde. Aia este in the sweet spot între categoria asta și categoria spectacol, pentru că vine și versiunea de top, twin motor performance de 680 de cai. Aia face suta în 4 secunde. Pentru cei practic care vor un sleeper car, mascat în sedanul Volvo, ai de ales dintre astea. Însă, eu nu cred că ai nevoie de un sedan Volvo care să facă suta ca o sportivă germană. Eu cred că, cel mai probabil, cauți confort și siguranță într-o astfel de mașină. Și despre ea vreau eu să vorbesc astăzi.
La mine a ajuns așadar versiunea single motor, dar după aceste 2 săptămâni, dacă inițial eram așa un pic pe gânduri, acum sunt convins că asta merită banii în România. Și nu pentru că lumea n-are bani pentru aia cea mai puternică sau cu 2 motoare, ci pentru că asta, la 333 de cai, pur electrici, pe puntea spate, face tot ce trebuie. Plus că pentru un sedan de 5 metri pe profil clasic, tracțiunea spate este exact alegerea de inginer pe care o aprobi imediat după ce o conduci. Mai ales că la cât electronică este aici, nici nu o să-ți dai seama dacă este integrală sau nu. Mențiune importantă și asta e o premieră. S90 este prima mașină Volvo construită pe arhitectura de 800 de volți. Asta schimbă mai mult decât ai putea crede. Toate Volvo mașini electrice pe care le-am condus până acum, EX30, XC40 Recharge, EX90, aia de anul trecut, ale erau pe 400 de volți. Funcțional, dar un pic limitat. X90 primește și acum cu anul 2026 800 de volți, dar S90 a venit din start cu generația nouă. Și asta înseamnă 3 lucruri pe care o să le simți la volan. 1. Ai încărcare foarte rapidă. Ei spun că sare de 300 de kW și o să testăm asta imediat. Versiunea single motor, ci că ar merge la 310 kW peak. Twin motor și twin performance 350, că e bateria mai mare. Ăsta este în topul industriei de azi. Al doilea, asta înseamnă că poți să încarci de la 10 la 80% în vreo 22 de minute. Practic te oprești la o stație super rapidă și până îți bei cafeaua și dai 2 mail-uri, ai întins-o. Nici nu cred că o să ai timp. 200 de km adăugați în 10 minute reali dacă stația de încărcare livrează. Și motivul al treilea, mașina asta e bidirecțională, adică suportă conectare la casă sau la rețea. Pentru cineva ca mine prosumator cu fotovoltaice, inclusiv pe carport, asta e un detaliu de fișă tehnică, e promisiunea că mașina nu mai e doar un consumator de energie, pentru că până acum am încărcat-o aici, ci o să devină un nod activ în sistem. Adică e o baterie pe roți care în viitorul apropiat îți poate alimenta casa în vârful de seară și se reîncarcă singură de la soare a doua zi dimineața sau când e energia ieftină. Și mai e ceva ce nu se vede pe listele de opțiuni, dar care cred eu că merită menționat. Volvo a investit într-o companie britanică specializată pe soft de management de încărcare. Asta înseamnă că S90 folosește algoritmii ăștia noi pentru încărcare adaptivă. Știi cum e asta? E ca la telefon. Înseamnă că în practică o să ai o baterie mai sănătoasă pe termen lung, că se încarcă deștept. Pentru cineva care o să țină o astfel de mașină 5-7 ani, eu cred că este tipul de detaliu pe care nu-l observi în primul an, dar îl simți în al 5-lea când își menține autonomia. Lucru pe care începi să-l pierzi la alte electrice. Dar hai să facem o mică pauză să mergem puțin în trecut. Pentru cei care nu au mai văzut testele dinainte, v-am zis că am condus X90, care este fratele SUV al acestei mașini pe aceeași platformă SPA2. În testul ăla, în condiții reale de California, am obținut 20 de kWh pe 100 de km, pe care am replicat testul în România. Pentru un SUV mare cu 7 locuri, este o cifră foarte bună. Vă las clipul în descriere, mergeți să-l vedeți. Și apropo, tot la lansarea X90 am vorbit cu toată echipa de dezvoltare pentru platforma asta, cu cei de la Nvidia, cu cei de la Bowers & Wilkins, cu cei de la partea de suspensii și confort. Cred eu că merită să devii membru doar ca să vezi 2 ore despre ghicăreală și de obsesie pentru detalii în domeniul auto. După ce vezi chestia și te întorci aici, află că S90 este un pic mai upgradată. Față de ce ai văzut acolo, mașina asta este un pic mai aerodinamică și un pic mai joasă. Asta o face și mai eficientă. E printre cele mai eficiente din industrie. Deci da, e aceeași platformă, dar acum e carosată ca limuzină, nu ca SUV. Și fiind single motor, e un pic mai ușoară. Practic, mașina asta, după 2 săptămâni, devine eficientă ca o mașină mult mai mică. Și asta este absolut surprinzător. Practic, eu nu am reușit să descarc mai mult de 10% într-o zi normală de navetă. Depășești o săptămână până la încărcare. Și asta e relevant în România, unde infrastructura de încărcare rapidă încă e în creștere. Există, dar încă nu e matură. Și fiecare kWh pe care îl consumi sau pe care nu-l consumi, cred eu că înseamnă libertate între stațiile de încărcare. Și mai e o chestie. Mașina asta are pompă de căldură de serie. Ce înseamnă asta? Că pe toate versiunile o să ai o sursă de încălzire sau de frig care nu-ți prăbușește autonomia. Adică nu o să consume prea mult curent, este eficientă. E un lucru pe care multă lume îl ignoră la prezentări, dar în condițiile noastre, cu vară foarte caldă sau cu iarnă foarte friguroasă, dacă mai mergi la munte sau dacă te duci în Austria la schi, o să te ajute chestia asta pentru că o să-ți adaugi autonomie multă. Destulă teorie. Hai înăuntru. Am vrut să încep din spate. Pentru că aici este Volvo în stare pură.
Uite și tu ce materiale curate. Avem lemn, uite-te pe ușă ăla aici că e birch, adică e mesteacăn pe românește. Combinația asta de aluminiu cu mesteacăn, cu piele din același ton, fără cusături țipătoare, sunt cusături la culoare, cu sistem audio Bowers Wilkins, 25 de boxe, cu plafonul ăsta panoramic pe care îl putem tintui, îl putem închide din față, o să-ți arăt imediat, cu cârligi acolo unde trebuie, cu lumini, cu difuzoare, cu tweetere, cu... Îi lipsește ceva? Uite și tu câtă sufragerie am aici. Deci asta nu este versiunea long wheelbase, asta este lungă ca așa e ea. Nu am stat într-o mașină mai largă de atât în spate. Și asta mă face un pic invidios. Copilul meu a mers aici în ultimele 2 săptămâni ca o regină, în timp ce eu eram șoferul. După care vine Andrei Brătucu și râde de mine că eu stau prea aproape de volan. Când aici, uite cât spațiu este în spate. Asta este poziția mea normală de condus, asta este locul din spate. E prea mult spațiu aici, este prea lux. Când spun că ăsta este un sleeper luxury car, la asta mă refer. Îi invidiez în sensul pozitiv pe toți cei care o să stea aici. Uite, știu cât spațiu. Și este spațiu pentru fiecare loc, după care faci asta. Ce mai vrei? Tot așa, lemn, piele, metal, totul plușat, soft la atingere, piele. Uite, știu numai câtă cotieră este pentru cele 2 locuri VIP de aici din spate. Dar trebuie să aibă cup holder. Uite, m-am gândit eu. Uite, are și cup holder, repede. Fără brizuri, fără prea multe ecrane, ai USB-uri aici, îți controlezi aerul și climatizarea. Și scaunele sunt și încălzite și ventilate și pentru cei din spate. Iar șoferul are și masaj. Asta nu este un sedan. Că dacă era sedan, sticla rămâne acolo. Se deschide ca un hatch. Uite cât spațiu aici. Ai o deschidere foarte mare către un portbagaj foarte folositor. Știi de ce știu că e folositor? Pentru că încape aproape orice în el. Are cârlige acolo unde îi trebuie, care pot fi escamotate. Pot să rabatez scaunele dacă vreau să încarc mai mult. Pot să dau perdeluța asta la o parte dacă am nevoie de mai mult. Și apropo, aici ai o schiță care îți spune dacă obiectele tale vor încăpea. Toate astea în cap. Cât de Volvo e chestia asta. Dar mai are o șmecherie. Hai să arăt. Pe lângă priza asta de 12 V. Ia. A coborât? Da, am simțit. Ai simțit? Pentru o încărcare mai ușoară, suspensia pneumatică coboară mașina ca să poți să faci asta în loc să faci asta. Faci asta. Prea tare. Și ai 2 butoane pentru că de aici poți să o și încui. Nice. Hai în față. Deci, cam despre asta vorbesc când vorbim despre mașina asta. Vorbim despre materiale care arată ca și cum ar fi fost puse acolo ca să dureze, să o lași cumva moștenire. Cred că dacă îți pui mintea, designul ăsta poate fi refolosit și 100 de ani, nu? N-ai cum să greșești cu chestia asta. Mențiune foarte importantă, am mai vorbit mai în detaliu, vă spuneam, cu echipa Bowers Wilkins, același sistem e pe mașina asta, 25 de incinte, e opțiune pe Ultra și am ascultat sistemul ăsta cu mare bucurie. Te face să asculți piese pe care credeai că le cunoști, dar în liniștea dintr-o mașină electrică și cu noise cancelling și cu insonorizarea asta, o să auzi sunete pe care nu le-ai sesizat niciodată. E cumva nerealist. Ecranul principal este de 14,5 inch, pus pe verticală și e bine așa, și rulează Google built-in. Are inclusiv propriile lui aplicații. Nu neapărat trase prin CarPlay sau Android Auto, ai Google Maps direct în mașină și poți să-ți descarci și alte aplicații. Chestia asta rulează direct în mașină pe 5G și asta este foarte tare. Apropo, îi salut pe prietenii noștri, doamna doctor Alexandra Mircea de la Dentalist am fost ieri. Așa, însă, hai să vorbim despre tehnologie. Poți să-ți legi telefonul și eu o fac pe CarPlay și așa arată și pe CarPlay în momentul ăsta. Se mișcă foarte bine, nimic de reproșat, absolut nimic de reproșat, poți să ai toate aplicațiile tale aici și cam așa am navigat eu în ultimele 2 săptămâni.
Așadar, pentru cineva ca mine, care este obișnuit cu lucrurile astea de la Google, mai ales lucrând toată ziua pe Google Workspace, integrarea asta e mai naturală decât ce am mai văzut până acum pe alte mașini. E very, very nice to have. Mașina asta este motorizată, dacă vreți, din punct de vedere al inteligenței de Nvidia și asta înseamnă că are de 8 ori mai multă procesare decât generația anterioară. Primește update-uri over the air care îmbunătățesc destul de multe lucruri, nu doar adaugă niște butoane, că oricum avem puține. Da, nu e doar o chestie de culori prin meniu, însă la capitolul gimmick-uri care îmi plac e chestia asta. Mă duc aici și apăs pe butonul de parasolar. Ia arată-le cerul. Și dintr-o dată cerul a devenit o chestie lăptoasă și albă. Și mai apăs o dată și se deschide. Plafonul acesta electrocromic l-am mai arătat când am prezentat mașina static la Göteborg, când am fost să o văd pentru prima dată. Am fost atât de curios încât a fost plăcerea mea să merg până acolo, doar ca să văd mașina stând pe loc. Însă mă interesează acest roof shading și să vedem cum funcționează. Și dintr-o dată devine transparent. Ce vedeți acolo este o lumină ambientală pe care aici în studio o avem la dispoziție pentru a putea filma. Dar dacă apăs încă o dată, nu mai vedeți. Nu știu dacă ai început să auzi, dar ventilația acum este dată pe tare. Climatizarea asta e pe 4 zone și chiar își face treaba foarte bine. Pompa de căldură în momentul ăsta face răcoare, dar mai are o chestie. Are filtrarea particulelor până la PM2.5. Chestia asta nu este marketing, e o ușurare, mai ales pentru noi cei care mai trecem prin Otopeni pe anumite străduțe unde încă miroase a canalizare. Deci, în mașina asta nu vin mirosuri de afară. Și ar mai să mai spun ceva. Dacă ți-a plăcut tot ce ai văzut până acum, trebuie să știi că mașina asta e făcută în Chengdu, în China. Am fost, apropo, la un moment dat în Chengdu. Mașina asta e făcută la cele mai înalte standarde de proprietarul mărcii Volvo, de cei de la Geely. Însă, deși este made in China, calitatea mi se pare excelentă. ADN-ul suedez se respectă. Mașina asta este desenată la Göteborg, la faimosul centru de design de acolo, că de-aia am și fost să o văd acolo, la fabrică. Cred eu că în momentul acesta, dacă suntem rezonabili și realiști în legătură cu finisajele, mașina asta este flawless. Acum, flawless din punct de vedere al finisajelor. Că mai sunt mici lucruri de îmbunătățit pe partea de software, e o discuție întreagă pe forumuri, este work in progress. Pe parcursul testului meu și înainte s-au mai rezolvat câte ceva. Volvo lucrează la acest lucru pe o platformă nouță cu foarte multe sisteme de ultimă generație. E greu să te aștepți ca totul să meargă perfect din prima, așa că mai așteptăm încă niște update-uri pentru mici chichițe, dar pe durata testului meu, mașina mea chiar nu a avut nicio problemă. Și acum să trecem la partea concretă. O conducem? Hai să punem ventuzele și să ieșim pe drum, pentru că am bateria la 27% și ar trebui să putem să băgăm curent rapid în ea. Nu prea am butoane. În afară de butoanele pe volan și aceste două manete, un afișaj aici și ecranul ăsta, mai am doar un buton pentru volum și de dat înainte și înapoi. Atât. Restul funcțiilor sunt organizate aici, în partea de jos. Am meniul principal, aplicațiile native ale mașinii, poți să descarc altele, îți spuneam, prin Google Play, meniul de climatizare, poți să-mi controlez încălzirea pentru volan, ventilația din scaun, bine că mi-am să aminte să o dau pe 2, o să o dăm astăzi. Nu, asta e încălzirea, oleu. Ventilația și asta e încălzirea și pentru pasager de asemenea. Bun, așa. Și pot să sincronizez climatizarea și pot să dau drumul inclusiv la masaj. Uite, dacă ating butonul de aici de pe lateral, hai să opresc un pic camera. Uite, dacă apăs aici, pot să trec în setări. Și am o grămadă de setări doar pentru masaj sau pot să văd exact, să schimb între toate funcțiile și să-mi setez scaunul în toate pozițiile. Scaune mai confortabile ca la Volvo, mai rar. Însă până și reglarea oglinzilor va să o faci de aici, deci trebuie să înveți unde sunt toate chestiile astea. Înainte să pleci la drum, îți vând un pont, vii, apeși pe butonul ăsta cu mașinuța, se deschid funcțiile rapide și aici nu ești obligat, dar îți recomand să le debifezi pe astea două. O să afli de ce. One Pedal Drive îl lăsăm pe auto și avem modurile de condus și în modurile de condus avem standard și off-road. Astea sunt modurile în care putem să controlăm suspensia, care altfel este pe automat și este pneumatică. Suspensie pneumatică. Hai să-ți explic ce înseamnă chestia asta. Mai bine o conducem? Una din problemele cu mașina asta este că nu te aud nici pe care pietoni, nu te aud de nimeni.
Mașina este extrem de silențioasă, nu doar la interior, ci și la exterior, evident. Dar pe drumul ăsta de aici, pentru noi este benchmark, că noi testăm mașinile, ne bucurăm de binefacerile din sectorul 1 cu drumuri proaste pe aici, pe Biharia, cu niște de nivelări din alea care merită votul nostru la următoarele alegeri mai ales. Dar în mașina asta par decuplat pur și simplu de la drum. Adică din nivelări trebuie să fie foarte, foarte serioase ca să apuci să le percepi. Te deranjează mai mult sunetul de la semnalizare decât zgomotele de la exterior. Uite, vezi ce ziceam? Uite, un XC60 și sunt mai asemănătoare decât sunt diferite. Cum ți se pare drumul? Hai că vedem acum. Acum astea sunt alea, nu? Ia. Decent. Și asta este cea mai nasoală, că aici este cu vuvum. Ia. Înghită de nivelele de oraș ceva fantastic. Și aici apare una dintre binefacerile suspensiei pneumatice și una dintre binefacerile unei greutăți un pic mai mari. Mașina asta e pe la 2 tone 300, în combinație cu suspensia asta pneumatică, cu 2 camere, că am văzut chestia asta la prezentarea detaliată a platformei, face mașina cea mai confortabilă mașină de sub 100.000 de euro pe care poți să o cumperi. De-aia am zis că eu cred că acest S90 este în momentul acesta un sleeper luxury car. Am auzit oameni care o compară cu mașini din zona de lux, varianta de la Volvo. Eu cred că este o mașină în felul ei, în gama ei, pe care n-aș vrea să o compar cu nimic altceva. Dar dacă vrei să o compari cu limuzinele de top de la mărcile germane, în zona asta de preț, mașina asta mie mi se pare în continuare incomparabilă. Este atât de elegantă și de discretă că te uiți pe stradă și nu țipă, nu strigă la tine. Toate mașinile mai nou au tot felul de briz-brizuri, de jumbuș-lucruri pe ele. Și mă bucur că Volvo se încăpățânează să rămână clasic, un pic sobru. Precondiționale. Perfect. Bravo, Vlad. Precondiționare manuală a bateriei. Super. Mașina este pregătită pentru plug and charge, că am putea să o mufăm să plece automat încărcarea la stații compatibile. Încă nu știu dacă există în România, dar are un indicator individual și poate fi înregistrată. Însă, noi o să mergem la una din stațiile la care am un abonament și plătesc și vreau să testez dacă se încarcă rapid. Avantajul ăsta este că dacă te duci la o stație și vrei să stai cât mai puțin timp acolo, înainte să ajungi, te duci aici în setări, cum a făcut Vlad, te duci la încărcare și dai pe precondiționare. Și acum bateria va ajunge la temperatura optimă pentru a se încărca cel mai rapid. Și putem să testăm în limitele stației respective la care o să mergem. Mergem la cei de la iCharge de aici de lângă, să vedem dacă scoatem și cât scoatem din ea. Pentru că până când ajungem acolo, hai să-ți arăt cam ce consumuri am făcut. Încă o dată, mie mi s-a părut un pic ciudat, surprinzător, să nu descarc mai mult în medie de 10% din bateria asta pe zi. Și asta este extraordinar, pentru că asta nu este aia cu 100 și ceva, este de 80 de kWh. Și hai să-ți arăt un pic cam cât stăm aici în trafic. Îmi place autonomia dinamică, care este realistă. Îmi arată consumul instantaneu, cât consumă mașina în momentul ăsta și uite media. Media asta de 20 de kWh este înțepenită aici de când am luat mașina. Asta este media ei generală. Dar am niște informații de parcurs, cam cum arată ultimele noastre drumuri. De la ultima resetare a făcut 22 de kWh, dar pe media totală, că în timpul testului nostru cam asta am făcut noi, ăsta e consumul la care am ajuns. Uite cum arată consumurile cu vârfurile. Noi am consumat ceva mai mult, pentru că am stat foarte mult cu ea pe loc, cu climatizarea pornită. Dar pe ultimii 100 de kilometri, cam așa arată. Pe ultimii 100 de kilometri am coborât sub 20, am ajuns la 17 kWh. Asta este consum pentru zona de navetă. În ultima 100 de kilometri eu am făcut Corbeanca-București și ăsta este consum deja de mașină mică electrică, este de mașină eficientă. 17 kWh este incredibil de bine. O să crească însă, odată ce depășești viteza asta medie de vreo 80 de km/h, când ajungi la 100, 120, la 140, din experiența mea la 130 la oră sărea de 23 de kWh la 100 de km. Deci ești între 17 și 23 în funcție de cât de repede te grăbești, dar nu doar că poți să ajungi la munte și înapoi, poți să ajungi, spre exemplu, cu viteza asta de încărcare pe care mașina o promite, te poți duce la Cluj cu o oprire de 10 minute? Îți trebuie mai mult? Mie îmi trebuie mai mult de 10 minute până la Cluj să mă opresc, aș vrea să și mănânc undeva așezat, nu la volan, nu? Că dacă ai o mașină de 100.000, nu mănânci din mers, decât dacă chiar te grăbești
foarte, foarte tare. Dar dacă te grăbești foarte tare, o să iei avion. Știi faza asta cu Abbey Road? Abbey Road Studios Mode. Aici poți să-ți alegi o egalizare. Și cei de la Volvo au colaborat cu Bowers Wilkins, iar Bowers Wilkins au colaborat cu cei de la studiourile Abbey Road și au făcut aceste presătări. Mie îmi place asta de intim, ca să aud mai bine podcasturile și vocile, dar aici poți să simulezi sala lor de înregistrări deschisă, poți să faci un mod mai energizat în care mai amplifică și mediile și basul, vezi că nu te lasă în mers și în funcție de gusturile tale vii și schimbi presătările astea. Ce am observat eu însă este că mașina are atât de multe boxe, fiind 25, are mediile astea și Twitter aici, are Twitter-ul ăla mare acolo frumos, care e semnătură Bowers Wilkins, încât reușește să trimită direct către cap mediile, adică vocile. Și asta face orice audiție foarte clară. Chiar dacă dai pe expansiv aici, spre exemplu, chiar dacă vrei să controlezi mărimea camerei, din meniul ăsta, mi se pare foarte, foarte șmecheră chestia asta. Mie îmi place să fie cât mai aproape de ceea ce aude producătorul. Vreau să aud sunetul direct de la sursă, nu prea vreau ecouri. Nu prea îmi place așa de mult cu ecou și, din punctul de vedere, pentru mine, un sunet curat, mai curat ca mașina asta, devine greu de găsit. Cred că doar pe Zeekrul ăla am mai întâlnit un sunetul ăla de la Yamaha. Foarte bun. Foarte, foarte, foarte bun. Anyway, asta este și partea de muzică, nu pot să vă pun să auziți, că oricum nu se transferă, dar pentru cineva pasionat de muzică merită să dai niște bani în plus să-ți iei sistem Bowers Wilkins în mașină, pentru că sunt pregătit să pariez că o să asculți mai mult Bowers Wilkins în mașină decât dacă ai avea acasă. Și asta e o problemă pentru oameni care fac naveta atât de mult, dar într-un scenariu realist, mașinile astea vor merge la drum lung mult mai puțin decât vor sta într-un astfel de trafic. Și asta este partea care mie mi-a plăcut cel mai mult, că stând într-un astfel de trafic am stat într-un fotoliu confortabil, ventilat, cu masaj, cu materiale prietenoase, de calitate, cu un ambient scandinav care nu mă agresează, nu țipă la mine, nu e bling, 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 luminos, dar fără să fie supraîncălzit, bine climatizat. Nu am ce să-i reproșez mașinii astea la nivel de confort. Ba da, am două chestii, fii atent. Aici, spre exemplu, vin cu tokenul ăsta de la mașină, aici se mai încarcă și chestia asta, da? Dar aici este încărcătorul wireless. Și zicem că vii cu telefonul și îl pui aici, da? Și ai văzut? Când pleci de pe loc, suprafețele astea fine, plușate, de calitate frumoase așa, îți alunecă telefoanele de pe ele. Dar ajunge fix aici în cup holder. Problema care este că, să zicem că pui aici în cup holder ceva, asta nu este twin motor, nu este cea mai puternică, doar 333 de cai, dar sunt cai electrici. Și când pleci de pe loc, se mișcă telefonul aici. Oricât de mult încearcă ea să-și mascheze greutatea, mașina asta totuși este o mașină mare, cu cuplu mare și se mai simte. Tocmai de aceea, în cea mai mare parte a timpului, nu am simțit nevoia să-i dau 0-100 și cred că cei care vor conduce mașina în viața de zi cu zi nu vor face prea multe teste de dinamică. Cu toate astea, o să ieșim imediat și o să-ți arăt, se așează foarte bine. Am observat la mașina asta, exact ca la AX90, că sistemul acesta de suspensii este foarte smart în a așeza corect greutatea. Da, la mașinile electrice, având bateriile în podea, centrul de greutate este foarte jos și mașinile sunt mai bine plantate, dar până una alta avem 2,3 tone care trebuie ținute pe drum pe aceste anvelope mari, cu jante pe 22, care, surprinzător, nu transferă prea multe vibrații în caroserie, însă mașina se așează foarte inteligent cu ajutorul unui control al suspensiilor. Suspensiile sunt controlate în așa fel încât, într-un viraj, să nu aibă ruliu. Și chestia asta te ajută, dar te poate și încurca, pentru că poate să-ți dea un pic prea multă încredere. Se așează așa de bine, încât se așează parcă prea bine. Și asta este surprinzător. Am avut o bucată în care am ieșit un pic de pe drumuri foarte bune. Am ajuns pe un drum, să zicem așa, un pic mai tehnologic. Garda asta la sol, un pic mai mare decât la un sedan obișnuit, aici își arată valoarea. Mașina asta, deși nu este SUV, este în stare să gestioneze și drumuri grele și drumuri proaste. Nu recomand însă să ți-o iei totuși cu jantele astea pe 22, oricât de frumoase sunt ele, că sunt, și din cauza drumurilor de la noi, dar și din cauza bordurilor.
deși ele sunt gândite ca împreună cu anvelopele, anvelopa să protejeze marginea jantei, să nu se ciobească, riscul este real și asta a fost cea mai mare frică a mea pe durata acestui test, să nu stric jantele acestei mașini, care altfel sunt foarte frumoase. Dar garda la sol, în schimb, nu mi-a dat nicio emoție la nicio bordură. 18-19 cm garda la sol este exemplar. Sunt crossovere care au gardă la sol mai mică decât are sedanul ăsta, care, încă o dată, nu știu cât sedan este, mai degrabă un SUV turtit, care arată ca un sedan. Acum știu că mai tot auziți spunând că nu prea mă mai interesează puterea, dar mă interesează. Puterea, ăia 330 de cai sunt livrați foarte curat în acest Volvo. Dar ai observat dacă mașina s-a înclinat? N-ai observat. Ce vorbeam despre controlul suspensiilor e valabil și la demaraje. Toată puterea este pe spate, dar avem o mașină suficient de grea și suficient de lungă, dar nu se lasă pe spate. Însă ăla este locul potrivit unde să pui 333 de cai, nu pe față, iar, spre exemplu, cei de la Polestar, până și ei și-au învățat lecția după ce au pus inițial pe față, au mutat motorul electric pe spate. Ne întoarcem la vremurile când brandurile premium puneau motoarele puternice pe spate, pentru că pur și simplu doar așa poți transfera bine cuplu. Iar în mașina asta, eu încă o dată sunt pregătit să pariez. Hai că avem o groapă mai nasoală, o auzim? Asta este cea mai groapă pe care am prins-o. Asta este limita acestei suspensii. Gropile mai mari de 10 cm, cred. Dar în trafic, în rest, nu o să-ți dai seama dacă ai sau nu 2x4 sau 4x4. Eu aș face testul ăsta, apropo, dacă aș lucra la Volvo, aș ieși la test drive cu oamenii și nu le-aș spune dacă este 4x4 sau nu și aș pune pe ei să ghicească. La cele mai multe mașini nu-ți mai dai seama dacă este integrală sau nu. Uite, spre exemplu, nici acest B5 cred că nu este. S90 B5. S90 B5, frumoasă mașină. Practic este sora termică a acestei mașini, nu? S90 B5. Dar la cele mai multe mașini electrice pe care le-am condus în ultima perioadă cu un singur motor pe spate, devine din ce în ce mai greu să-ți dai seama pentru că și electronica intervine foarte mult, iar sistemele de stabilizare a direcției și de control al suspensiilor își fac treaba bine la majoritatea mărcilor mai nou. Însă la Volvo chestia asta a fost dusă un pic mai sus, pur și simplu maschează absolut orice. Este mașina care nu vrea să-ți spună cât de puternică este până când nu faci asta. Că vrei tu să faci neapărat o depășire. Problema e că nu poți să o faci de multe ori. Chiar și cu un singur motor, pasagerii se vor plânge foarte repede să nu mai faci chestia asta. Oricât de mult ar plăcea ție să faci asta. După care intervin senzorii, mai am încă o mașină între mine și ea din față, iar mașina asta este atât de încăpățânată să te țină în viață împotriva voinței tale. Cei de la Volvo și-au propus să nu mai moară nimeni în mașinile lor. În mașinile lor va deveni imposibil să mai faci greșeli. Are senzori de jur împrejur și asta este partea cea mai importantă, cred eu, din acest test. Mașina asta este împânzită cu senzori, cu camere, are inclusiv o cameră care se uită special doar în unghiul mort, ca să nu te poți duce către cel de acolo. Dacă vine spre tine, eu m-am trezit, spre exemplu, că venea cineva peste mine în bandă, m-a tras în dreapta și mi-a strâns centura, uite așa. Efectiv, se comportă activ, încearcă să preîntâmpine activ orice, chiar și când nu este vina ta. Am mai întâlnit că atunci când merg în coloană, ea este pe one pedal și uite, eu nu apăs pe nimic, ea în momentul acesta frânează singură față de mașina din față. Dacă mașina din față se mișcă suficient de repede, nu mai frânează, nu mai decelerează, nu mai face regenerare. E o chestie pe care am văzut-o la puține companii care au implementat-o corect. Volvo mi se pare că a implementat-o chiar mai bine decât marca aia americană, decât Tesla, pentru că la Tesla face regenerare automat, da? În trafic. Dacă eram aici, îi luam piciorul și începea să decelereze. Uite, acum sunt pe one pedal și curge. 50, 49, 48, vezi? Pierde foarte, foarte puțină energie și asta este o chestie deșteaptă. De ce? Nu am nevoie să-mi facă regenerare decât atunci când mă apropii de un stop. N-am de gând să mă grăbesc cum fac colegii care în momentul acesta, după ce au ars motorină și benzină, acum o pierd, nu? Că trebuie să o frâneze. Eu abia acum fac regenerare și mi-arată aici, când mă apropii de semafor, mașina din față s-a pus în mișcare și a oprit regenerarea. În momentul acesta mașina curge. Ăsta este cel mai deștept sistem de one pedal pe care l-am testat pe o mașină electrică până acum și asta face mașina și mai confortabilă pentru că te smucește mai puțin. Decelerările sunt cele mai
neplăcute pentru sistemul meu digestiv, spre exemplu, și cred eu că nu sunt singurul. Până și sirenele se aud mai încet. În mașina asta până și propriul tău claxon abia se aude, știi? Vrei să auzi? Ia. Abia se aude. Este extrem de bine insonorizată. Eu suspectez că ar fi inclusiv de niște noise cancelling activ în mașina asta, pentru că e mult prea multă liniște. Este liniște, este confortabilă, este controlabilă și este safe. Este o limuzină pe roți, este o mașină de lux adevărată, mascată într-o mașină premium. Practic, asta e old money? Nu? Vorba aia? Știți vorba aia de pe social media, old money? Sunt cei new money și old money. Nu vă dau exemple că le știți voi bine, dar dacă vedeți pe cineva cu un ES90, e old money. Precondiționarea e făcută, da? Da. Perfect. Suntem la stația asta de 300 de kW, zice în aplicație. Îi dăm pe mufa 1. Eliberăm aici. Clipește. Hai să vedem. Plecăm de la 25%, 182, 202, 200, 204, 260, 274. Nu cred. Altă viață. Prima dată când văd pe o mașină din România că trage pe bune 286 de kW. Cred că trăgea 300 dacă aveam baterie la 20%. Stația asta este limitată la 300 de kW. Am scos din ea aproape 3. Foarte tare. Deci se confirmă. Asta este minunăția acestei arhitecturi pe 800 de volți. Faptul că avem nu doar o densitate bună a bateriilor, ci și lucrăm la voltaje mai mari, face ca bateria să poată încărca mai repede, dar în siguranță, și de aceea și răspunsul acela la accelerație este mai rapid decât pe 400 de volți. Deci a băgat 3 kW? A băgat deja 3 kW, da. Ia uite. Deci avem 3 kW într-un minut, 4 kW într-un minut. 4 kW într-un minut. Uite, am sărit de 30% și scade ușor, am ajuns la 280, 33%. Se menține, încă se menține bine. Rarisim așa ceva, să vezi viteze de genul ăsta de încărcare în România, așa arată viitorul. Uite, în 2 minute am băgat curent pentru 50 de kilometri. În 4 minute pentru 100 de kilometri. În 8 minute, în teoretic, avem pentru 200 de kilometri. Ai timp în 8 minute să duci în toaletă, să-ți faci treaba, să te întorci, să pleci? La limită. 19.64, 19.78, 19.91, 20 în 4 minute și 35 de secunde. Asta este recordul total de încărcare pentru orice mașină am testat până acum în 2026. Asta este Volvo S90, este campionul de viteză la încărcare. Este mașina pe care pot să o recomand pentru orice fel de drum lung. Deși cea mai mare parte a timpului o să facă navetă, în confort, multă siguranță și lux scandinav. Foarte tare mașina. Deci, chestia asta este foarte tare. Și încă bagă. Uite, de când am început eu să vorbesc, ia pagina din început. Unde ești, mă? Așa. 5 minute 22. 23 aproape. 23. Uite, știu cum intră kilovați în ea. Prea tare. Și ne-am întors să tragem concluziile, pentru că trebuie să vorbim despre preț. Pentru România, S90 single motor pleacă de la nivelul superior al segmentului comparabil cu un BMW i5 echipat decent sau cu un Mercedes EQE de bază. Pentru ce primește în schimb, adică o mașină mai liniștită, mai tehnologizată, mai matură ca design din punctul meu de vedere, nu mi se pare exagerat. Mi se pare un preț destul de echilibrat. Așadar, pentru cine este ES90? Nu e pentru cei care vor să se vadă. E pentru cei care au depășit deja faza aia și am explicat de ce. Nu e pentru cei care vor SUV cu 7 locuri, deși sunt 5 locuri care par cât 7. E pentru cei care preferă proporțiile clasice de limuzină, că nu avem nevoie toți de SUV-uri. Nu e pentru cei care țin cu dinții de badge-ul german, e pentru cei care apreciază varianta scandinavă inteligentă cu o doză de China, dar bine integrată, făcută ca lumea. Iar în interiorul gamei, pentru fiecare buget, există versiunea ta. Eu recomand single motor pentru cei care vor expresia S90, ca să zic așa, fără spectacol. Dar ai twin motor dacă vrei un sweet spot de putere și de autonomie. Și pe aia mai ai versiunea twin performance pentru un sleeper car de putere, de aproape 700 de cai. Eu am consum pe asta și vă spun sincer încă o dată, dacă ar fi să aleg pe banii mei, aș alege S90. E un pic mai joasă decât un SUV,
e mai sigură, e mai dinamică, e mai discretă în trafic, dar este mai luxury real, e confortabilă și este, încă o dată, foarte safe. Tot ce îmi doresc este o versiune un pic mai compactă. Un ES60, cred că am mai zis chestia asta, deja e cunoscut. Eu aia o aștept cel mai mult. Dar, cu asta la final, se încheie cele 2 săptămâni de mare bucurie pentru mine în care am putut să trăiesc cu acest Volvo, dar acum sunt pregătit să răspund întrebărilor voastre. Veniți să-mi spuneți mai jos la comentarii dacă mi-a scăpat ceva. Ce ați vrea să aflați în plus? Dacă vreți să aflați mai multe despre mașina asta, este listat evident pe site-ul Volvo Cars, dar au și o secțiune de stoc. Sunt câteva mașini pe stoc. Iar din momentul acesta, la momentul testului meu în mai, poți să introduci comenzi dacă vrei pentru versiunile Twin Motor și varianta aia de performanță care ți-am zis mai devreme, care acum devin disponibile. Toate astea vin pe 800 de volți, vine și upgrade-ul de 800 de volți pentru EX90 dacă vrei SUV-ul mare. Cam atât. Ne-a scăpat ceva? Veniți să-mi spuneți voi încă o dată mai jos. Chiar vă încurajez să intrați în conversație și am mai zis mai devreme, dar insist, dacă vrei să faci un deep dive tehnologic și mai adânc, ca să înțelegi partea de sunet, partea de suspensie, de dinamică, toate lucrurile acestea, partea de Nvidia, care e foarte avansată la bord, intră în secțiunea de membri unde am un clip de 2 ore doar despre tehnologie. Like, share și subscribe. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!